Ce se întâmplă cu termocentrala? Dragă, prima dată trebuie să găsim soluția banilor, da? E corect ca asta. Acum banii nu mai s-ai putea rezolva, o să vedeți. Mă, dar de ce să faci scenarii? Hai să le cerem banii. Da, să lasă domnul prim-ministru. Pe care ați nu mai venim la lucru. Dați-le pe da, ne mai întâlnim nici aici, nu mai venim deloc. Îi cerem. Dar nu mai venim deloc la lucru. Dar trebuie să-i cerem împreună cu ei, că nu poți. Păi cereți-i. Păi dar să dați de cerem. Nu știți, vă dau telefonul, sunați. Dar de ce să le cerem banii când știau că trebuie să ne dea? Ce să fac? La cineva. Așteptați să fie ăla să vă strângă de... Nu știu ce, să-i dați banii? Dar acum vă luați pe mine, trebuie să vă luați conduceri. Nu, dar în iunie a fost domnul subprefect aici. Domnul prefect, nu-i vina conducerii, ca să fim foarte bine... Pregătește pe luna în curs și ceva din urmă. Păi să plătesc administrația, că doar e administrația, ministerul nu eu. Și subprefect. Păi,